Zic că nu mi-ai spus femeia ideală pentru tine. Nu doar cum gândește. Spune-mi mai multe detalii despre ea. Cum o vezi tu? Că Și sigur fizic. o vezi. Și fizic, de ce nu? Înaltă. Vrei să fie înalt. Până Băi, și eu sunt înalt, am un între cât și cât? Să aibă peste 1,70. 1,70 acolo. Nici să fie 1,85, 1,80. 1,70, 1,75. Până acum sunt gagică ta. Pentru blonde am o slăbiciune. Ai o slăbiciune de blonde. Să vezi că te să challenge pe TikTok să se vopsească toate femeile blonde pentru Sebi. Bă, pe mine m-au terminat, bă, frate, blondele. Să vezi, o să fii atent. Fac eu TikTok cu partea asta în care zici că ai o slăbiciune pentru femeile blonde și femeile o să facă duet în care să vopsesc blonde. Jur, efectiv. Bă, am o slăbiciune mare rău de tot, bă, sunt frumoase rău de tot. Normal, că și mama e blondă. Trebuie semene. Dar Trebuie să semene cu maică ta, e important pentru tine asta? nu de aia, mă, dar gen și mama e blondă și na. O văd pe mama mereu, o iubesc, îmi place de ea. Numărul 1. Și de aia vreau și femeia mea să fie tot blondă. Semene așa cu mama la poze, prin vacanțe, să fie meci. Meci. Păi mai spune blondă și mai cum? Să aibă buzele mari. Splac, nu? Și am Să fie dita mai naturale mult. sau... Na, poate fi și cu acid, nu mă deranjează. Da, dacă scoagi nu poți să le muști. Ce? Dacă Faci scoagi... tu pariu? Nu mai zice că Da, fac treaba mai bună. am avut destule. Da? Câte iubite ai avut până acum? Bă, la care să ții fără el, gen. Nu... Pe bune, gen iubite? Da. 2. Și care au fost cauzele despărțirii? Ce nu ai găsit în relațiile alea încât să te facă să zici... Doamne, Bă, băi, nu faci. Cipi, băi, ce-mi faci, băi, băiatule, bă? Certuri din nimic. Gelozie? Nu, adică și gelozia e un motiv, dar... Și eu am fost vinovat și persoanele... Adică nu vreau să zic că eu n-am fost vinovat, că și eu am greșit și eu am fost copil. Ai înșelat Și până încă acum? sunt. Ce? Ai înșelat până acum? Nu. Bine. La câte ocazii ai tu? Știu că am foarte multe ocazii. Și s-a auzit foarte mult de mine că am înșelat, dar nu... Mi se pare un lucru foarte urât. Mai bine pui cap pe relații și după... Îți faci de cap. Bă, dacă într-o relație nu simți că doar de persoana aia ai nevoie, mai bine vă despărțiți. Cel mai bine așa. Cum ești cu liceu? La liceu cum te văd fetele, nu sar pe tine, nu alea sau la liceu? Nu-mi place Sebi. Bă, la liceu vin așa gen... N-am treabă să mă aranjez, să stau în clasă, dorm. Nu prea ies prin curte. Nu vin fetele la tine? Nu știu, eu atent, poate. Poate se uită la mine, dar nu... Eu nu vreau să-mi dau filme